Bună ziua, România! Mi-e dor de familia mea, de mama mea, o cheamă Zătreanu Luminița. Cafadaru, tatăl ei și mama ei erau Cafadaru, de la Bârca. Mi-e dor de Luminița, mi-e dor de România. Dacă unchiul meu, Cafadaru Nicu, vede acest mesaj, sunt Mari, fata lui Luminița, nepoata ta. Sună-mă la numărul de telefon, caută în România unde este linie, că nu e semnal, caută undeva unde e semnal, du-te pe într-o țară unde e semnal și formează numărul 0039 327 6728 774. Ai scris pe o hârtie numărul meu de telefon pe o foaie. Sunați-mă la telefon că mi-e dor de voi. Vreau să fiu și cu mama mea. Aveți grijă de Cafadaru Zătreanu Luminița. O iubesc și vreau să fie frumoasă, cu părul lung și sănătoasă. Să mi-o țină Dumnezeu sănătoasă și tatăl meu să îl țină tare, frumos și sănătos și cu noroc. Vă iubesc!